Și bine v-am regăsit la un nou clip de pe canal. Astăzi o să luăm pimpecurile. Așa. Și mai dăm câteva metri și să ne luăm și brawlerul. Dăm la solo. Și dăm. Eu cred că o să mă las de YouTube, că nici nu mai am chef să postez, nici nu se uită la mine și cred că cel mai probabil mă las de YouTube mai bine. Așa, bun. Power 7. Dau încă unul. Și cine vrea să se joace cu mine să scrie în comentarii. Dar să și intre pe serverul meu de Discord. Și trebuie să fiți abonați dacă vreți să jucați cu mine. Așa. N-am apucat. Poate să-l prind eu. Altă dată. Vine el după mine, stai un pic să-l sparg. Mă ia. Mă. Bun, nici nu mai am ce să zic altul. Nu cred așa ceva. Trebuie să nu am, trebuie să facem un pic la test. Lulu, pară pe sus. Vedeam care nu e Minecraft, dar nu. Bun. Vrea să se ia de mine. Trebuie să vin așa și l-am omorât. Nu mă. Uite încă 3 power acolo. Să le luăm. Fac drift. Dar poate să vină așa de... Gata, mi-am luat. Toți vrea să mă atace, dar eu n-am nimic.
Da. Da. A fost mică. Până ajungem la minutul 9. Nu știu cât o să țină clipul ăsta, dar o să țină. Nu chiar mult. Încă 5-6 minute ține. Mersi că mi-ai spart-o. N-apuc. Amber. Ia stai un pic pe loc, că s-am omorât. Te cheamă Tomar? Degeaba. Ba nu îl cheamă degeaba Tomar. Ba l-a chemat degeaba. N-am de și misiune. Nu știu. Mai dăm și noi 2-3 meciuri și gata. Așa, bă. Uite pe Rico. Când au avut-o de altcineva și asta e nasol. Haideți să luăm și pinurile alea. Nu mai aștept. Le luăm în 3, 2, 1 și... Singurul pentru aceste artiste pe Brook și Edgar. Da, sunt frumoase toate. Am terminat și presul. Cam atât a fost și cu acest clip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să dați un share și să vă abonați la canal. Pa, pa!